Salutare toată lumea, numesc Andrei și astăzi ne jucăm, după cum puteți vedea, Minecraft. O să ne jucăm PvP și o să ne jucăm Skywars și Team și Solo. Și asta o să ne jucăm astăzi. Da, dacă vreți să jucați cu mine, intrați pe Cubecraft. Și acolo intrați la scară și pe acolo în fiecare zi eu joc. Deci puteți intra și aveți cam 50% să mă găsiți. Adică e ok. Da, eu am un rank ca și cum un helper, dar sunt și da, și unii cum vedeți acolo cu albastru. Eu sunt, și dacă scriu ceva în chat, mă vedeți că sunt diamond, adică un fel de helper. Și ownerii sunt legend și Iron e ca și un vizitator. Da, OP. De ce nu vreau omul ăsta fără să nu fie OP? Om, bă, om! Oh my god! Mamă! Doamne, ce acolo? Hai să nu bine să recăm și noi chitul ăsta. De fapt nu vreau chitul ăsta, hai că vreau. Crezi că o să-mi iau ăsta? Uha! Bă, frate, nu pot să cred. Sunt așa din nou la parcurs. Și da, dacă vreți să vedeți o serie din Skywars, nu uitați să dați un like, subscribe, coment și share, cu un comentariu pozitiv. Și eu o să, dacă vreți, puteți să scrieți în comentarii am dat subscribe și eu o să vă zic mulțumesc și ca și cum o să vă spun numele în videoclip. Și da, nu mă interesează, dar am văzut la unii videoclip, unii YouTuber și am zis că e ceva ok, vreau și eu să fac asta și ceva amuzant, ceva ok. Și am zis, hai să încep și eu să fac Minecraft, Skywars și de-astea. Ce meu, care am zis? Joker? Nu, ăsta. Oh my god. No! Ah! Alo tot, mă. Oh my god. Uitați și voi ce versurile astea. Ești buni. Oh my god, nu mă duc în partea aia. Știam că o să fii tu aici. N-am pickaxe, deci trebuie să fac asta. Nu zic că o să-mi dai o sabie de diamond. What? Hello? Ok. S-a buguit. Nu mi s-a întâmplat. O să revin imediat. Ok, am revenit. Nu știu ce aveam. Pur și simplu a făcut nu știu ce cu Java-ul și da. Hai să vedem în ce echipă ne băgăm. Ne băgăm în asta. Să vedem, Ampegay. Mă bag cu Ampegay. Fiindcă Ampegay este unul dintre owneri. MSG. Hai.
Say hi to YouTube. Ok, da, ăla n-ar nicio treabă el. Da, eu mă cunosc cu el, că e unul dintre unul și unul dintre prieteni. Da, da, e englez. Da, dacă nu știați, sunt foarte răcit. Da, de asta și vorbesc așa. Hai că pot să fac parcurul. Ok, hai să-mi iau ăsta. Sau îmi iau ăsta? Da, hai cu ăsta. Hello, bro. Hello. Hello, dude. Oh, no. Nu pot să cred. Vreau să mapa asta. Dar e ok. Nu pot să cred. Ce om. Ce om, băi. Da, bă, ce mai e? Ia ce găsești tu. Oh my god. Oh my god. Da, inventarul meu e cam full. Trebuie să mai las unele dintre chestiile astea. Lasă asta și cam atâta. 2. Asta intru aici. Venim și noi. Dar de fapt nu putem. Mă rog. Dar la un moment dat să mă joc mai Pixel sau Mineplex. Ok, mi se șterge oamenii. Numai unul? Nu. Lol, zic n-a murit. Unul dintre ei. Yes, am nimerit. Ce om, bă, te fură tot. Mă rog, asta trebuie să și să faci. La urmă, astea sunt buni. Mă rog, sunt cam la fel. Ăla e cumva full, da, nu mă duc la el. Am un ender pearl, dar nu aș vrea ca să mor. Cel puțin deloc nu vreau să mor, fiindcă îți dai seama că doar încercăm să facem și noi aici un episod mai bunicel. Hai să-l ajutăm pe asta. Oh my god! Ce hacker e ăsta, bă? E clar hacker. E clar hacker. Ați văzut și voi că dădea de la 4 blocuri. Și uitați, de aici dădea. Și nici măcar nu pot să ajung la el. De aici de pe pot să ajung la el. Acum de aici, de la 3 blocuri. What, ce scenariu omul, bă. Unde a fugit eu? Oh my god! Ce scenariu omul, bă. Dar eu de ce am eu?